Ei, Coucou mamie. Coucou maman. Coucou mamie. Așa e furașul meu. Da. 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 Spune la mami, ce face Alice acolo? bu! Abu! Așa, spune la mami, spune. Așa, mami, bravo, spuna mea. Da, mami. Da, mami. Spune la mami. Da, așa, țopa, țopa. Țopa, țopa. Da. Spune tu la mami. Așa, mami, spune la mama. Spune la mami, iubirea mea. Spune. Bate-ne. Șmecherul tu, da. Dar ce cu Bambi vine la ea? Bambi vine la... Bine, hai, dar vină la mama. Așa, mami, așa, scupa mea, spune la mama. Spune. Mami, ce avem la cină? Da. Bu! Hai!